Lăudat să fie numele Domnului. Amin. Știi cine nu mai are putere în cântare și un cuvânt? Știi cine nu mai se bucură în biserică? Știi cine? Știi cine, frațile și lorile mele? Cei ce are păcat în inimă. Cei ce ascunde ceva. Și în adunare merg cu acum. Aleluia, așa amin, nu mai spune. Și de ce cauză? Amin, amin. De ce cauză? Că păcatul cuprinde. Și tot timpul și cum asta în adunare, iertați-mă. Nu ne place că inima asta cât de mică, Dumnezeu este mare. Și intră în inima asta și o schimbă. Dar vreau să spun, când aici în inima mea intră păcatul, minciuna, blăstemul, curvia, mândria și cu stau în adunare. Nu pot să mă bucur. Nu pot să mă bucur. Nu pot să mă bucur. Și de ce? Că nu-mi dă voie să mă bucur. Aici mi-a cuprins inima și nu mai am bucurie. Dă supărați voi fi. Și dacă vegetarul ți-e plin de mâncare și ai bani și ai de toate,